Frați departe de casă, două suflete, același sânge, două destine, același drum. Departe de casă, printre străini, dar cu familia mereu în inimă. Au plecat într-o dimineață cu speranța în privire, lăsând în urmă orașul lor și anii de amintiri. Spania apărea răspunsul la tot ce i-a păsat, la grijile adunate și lipsurile de acasă. Gabi duce în spate datorii care nu-i dau pace, iar fiecare lună trece și tot mai greu îi face. Băncile îl caută mereu, telefoanele nu tac, iar grijile îi fură somnul și liniștea din cap. Muncește până târziu, dar gândurile nu dispar. Se întreabă dacă lupta asta mai are un hotar. Încearcă să zâmbească și să ascundă ce-l doare, dar în suflet poartă greutăți pe care nimeni nu le știe. Când viața te apasă și nu mai vezi lumină, un frate adevărat îți rămâne sprijin și alinarea. Prin furtuni și prin necazuri, fără să privească înapoi, sângele rămâne sânge și ne ridică pe amândoi. Iar departe de casă, printre ani și printre dori, ne ține împreună dragostea celor care ne-au crescut. Oricât de greu ar fi drumul și oricât ar părea de lung, familia este locul unde sufletele se adună. Adi pleacă dimineața alături de fratele său, pentru copiii lui muncește și nu renunță la greu. Fiecare zi în plus înseamnă un viitor mai bun și încă un motiv să meargă înainte pe drum. Îl vede pe Gabi apăsat de griji și de povară și îi spune: frate, sunt aici indiferent de seară. Cât timp mergem împreună, nu ai de ce să te temi. Vom trece peste toate, chiar dacă acum nu vezi. Am trecut prin multe împreună și încă suntem în picioare. Nu lăsa problemele să-ți fure orice speranță. Banii vin și pleacă, dar familia rămâne, iar când unul cade, celălalt îl susține. Iar acasă lângă geam, mama privește către drum, cu sufletul plin de dor și rugăciuni în gând acum. În fiecare seară se gândește la băieții ei, sperând să-i vadă sănătoși, întorcându-se la ea. Nu visează la averi și nici la palate mari, ci la o masă plină și familia strânsă iar, la o îmbrățișare sinceră și la liniștea din casă, la ziua în care dorul nu-i va mai apăsa. Poate că drumul este greu și plin de încercări, poate că viața nu oferă mereu răspunsuri și iertări, dar doi frați uniți de sânge nu se pierd în niciun vânt, fiindcă dragostea de familie valorează mai mult decât orice pe pământ. Pentru Gabi, pentru Adi, pentru toate familiile despărțite de dor.